Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindere ești și pe toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiești întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Apostole Anania, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apa trecându-o ca pe uscat și din răutatea Egiptului scăpând, israeliteanu striga, Mântuitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, să deschidem gură lăudătoare, să ne luminăm limba toți credincioșii, într-o pomenire a lui Anania, arhipăstorul, și cu dânsul să cântăm Dumnezeului nostru. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mirele lui celui preacurat, lui Hristos, a adus Anania măritul pe mireasa cea nespurcată, biserica aceasta de aici, cu care, luminat, Dumnezeului nostru să-i cântăm. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întâi ucenic fiind, ucenicului celui nou, prigonitorului celui de demult, i-ai dat să vadă Anania și cânți cu dulceață, Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cetele îngerești și omenești, pe tine, Maică nenuntită, neîncetat te lăudăm, că pe ziditorul lor, ca pe un prunc, în brațele tale l-ai purtat. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, Tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Urmând poruncilor învățătorului tău, ai fost arhiereu și jertfă purtătorule de chinuri, apostole. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu rugăciunile tale, cele bine îmblânzitoare, milostiv fă pe Mântuitorul celor ce te laudă pe tine, Anania, apostole. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toată pornirea fiarei a legat-o ție, Domnul, arătându-se în lumină, în chip de negrăit, întunecând fața lui. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe tine toți creștinii te-am agonisit scăpare și zid al nostru, pe tine te mărim neîncetat, ceea ce nu știi de mire. Patimilor lui Hristos, părtaș te-ai arătat, apostole înțelepte și însuți văzătorule al cuvântului, că bând paharul te-ai sfârșit prin sânge, ci ca unul care ești împreună șezător și moștenitor, roagă-l pentru pacea lumii ca pe un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Dumnezeul și Domnul, Cel ce din tine s-a întrupat pentru noi, cei stricați cu păcatele, roagă-l cu căldură să se milostivească spre noi și să-și întoarcă mânia și iuțimea sa curată,
de la cei ce cinstim cu credință și lăudăm neîncetat stăpânirea și puterea Ta. Auzit am, Doamne, taina rânduielii Tale, înțeles am lucrurile Tale și am preaslăvit dumnezeirea Ta. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De Tine fiind învățat, Hristoase, cu patimile a biruit moartea Anania, cel pururea mărit, luând de la Tine plată. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ucenic ai fost cuvântului celui prigonit, Apostole Anania, și învățător celui ce prigonea dreapta credință. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătat-te-a Domnul lui Saul, celui fără de ochi, pe tine cel ce te ascundeai, și te-ai făcut mijlocitor, Anania, vindecării lui. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe Dumnezeu pe care L-ai născut, preacurată Fecioară, roagă-L să mântuiască de toată primejdia pe toți cei ce te laudă pe tine. Pentru ce m-ai lepădat de la fața ta, cela ce ești lumină neapusă și m-a acoperit întunericul cel străin pe mine, ticălosul, ci mă întoarce și la lumina poruncilor tale îndreptează căile mele, rogu-mă. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Celor ce sunt în vifor, liman dumnezeiesc te-ai arătat, și celor din întuneric, rază, izvor, pururea curgător și lumină neapropiată te-a făcut, Anania prea fericite, cel ce cu milostivire se odihnește întru tine, ca într-un ucenic vrednic de vedere. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cela ce vede cele ascunse și mai înainte de naștere știe toate, ție celui ce te ascundeai, ți-a arătat pe soarele ce se tăinuia, pe cel ce era prigonitor oarecând, pe apărătorul, cel ce nu de multă vreme se împotrivea adevărului. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfârșitul venirii tale este rânduiala ta cea neurmată, că prin aceasta, Mântuitorule, moartea cea înfricoșătoare de nimica s-a făcut. Pentru aceasta, Anania, ca un ucenic și ierarh, pentru tine, bucurându-se, a fost înjunghiat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ca una care ai zămislit pe Făcătorul tuturor și Domnul, toate neamurile omenești, curată, pe tine te fericesc, și căpeteniile cele gânditoare ale celor fără de trup te măresc ca pe o maică a lui Dumnezeu. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele și mă ridică din adâncul răutăților, rogu-mă, căci către tine strig și mă auzi, Dumnezeul mântuirii mele. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. A slujit lui Dumnezeu celui viu, învățându-te preasfinte și stricând năravul cel rău de multe feluri al celor fără de minte, a învățat Anania să cinstească dumnezeirea cea întreii ipostasuri. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Primind în mâinile tale, Anania, cârmele bisericii, la ocărmuitorul Hristos ai venit, Apostole, și pe aceasta ai îndreptat-o cu Duhul ca pe o corabie dumnezeiască. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Stăpâne, cel ce ai zidit îndată pe vasul alegerii tale celei prea drepte, descoperindu-l măritului tău ucenic, când se ruga, i-ai poruncit, al trimite pe calea cea dreaptă. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ca un chivot însuflețit, ai încăput pe dătătorul de lege și ca pe o biserică sfântă ai primit pe Sfântul, cel ce s-a făcut om pentru facerea de bine a oamenilor, Maică Fecioară. Cel ce într-o rugăciune ești prea cald folositor și celor ce cer prea gramnic ascultător, primește rugăciunea noastră, Anania,
și te roagă lui Hristos să ne miluiască pe noi, cela ce unul este întru sfinți preamărit. Cu lumina strălucirii tale, luminând Mântuitorul meu, negura inimii mele și împietrirea, dă-mi cuvânt să laud cu curată înțelegere faptele cele de Dumnezeu luminate ale apostolului și patimile fericitului, că Tu ești izvorul înțelepciunii și dătătorul bunătăților mult milostive. Pentru aceasta, limpezind limba mea, primește cântarea cea de laudă, cela ce unul ești întru sfinți preamărit. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința a treimii, văpaia cuptorului, au călcat-o cântând: Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Să trâmbițeze, înțelepțește, turma cea de Dumnezeu aleasă, cu trâmbiță bine glăsuitoare, chinurile păstorului Anania, strigându-lui Hristos, începătorul păstorilor, Dumnezeul părinților noștri, binecuvântat ești! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Să te mărească, Anania, pe tine, ucenicul lui Dumnezeu, ierarhul cel credincios și mărturisitorul dumnezeieștilor patim, cinstita biserică, strigând lui Hristos, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Nu pentru temerea de moarte, ci pentru dragostea turmei, ascunzându-te, pe lup ca pe un miel, văzându-l îmblânzit, Anania, ai strigat: Dumnezeul părinților noștri, binecuvântat ești! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Din feciorescul pântece întrupându-te, te-ai arătat spre mântuirea noastră, Hristoase, pentru aceasta, pe a ta, Maică, știindu-o de Dumnezeu Născătoare, cu mulțumire strigăm: Dumnezeul părinților noștri, binecuvântat ești! De 7 ori a ars nebunește tiranul caldeilor cuptorul pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar, văzându-i pe aceștia cu putere mai bună mântuiți, Făcătorului și Mântuitorului a strigat: Tineri binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare prea înălțați-l întru toți vecii! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Străin lucru, socotea lăudatul Anania, puterea cea răpitoare a pierzătorului turmei tale, stăpâne, mutarea cea mai presus de cuvânt spre păstorescul cin. Pentru aceasta, săltând, a strigat: Tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare prea înălțați pe Hristos întru toți vecii! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Să se bucure astăzi și să salte cu Duhul întru tot lăudată și fericită cetatea sa, dobândind a ta folosință și mulțumind Dătătorului să strige: Tineri binecuvântați, preoți lăudați, popoare prea înălțați pe Hristos în veci! Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Porunca cea de viață făcătoare, Anania prea cinstite, puterea cea de lumină făcătoare a celui văzut, lui Saul ai propovăduit-o și ai îndreptat orbirea palmele tale cele tămăduitoare, punându-ți peste dânsul. Săgețile balaurului le-ai smuls ca pe niște sol, strigând: Prea înălțați pe Hristos în veci! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Ceea ce ești mântuitoare în nevoi și caldă folositoare tuturor celor ce sunt în necaz, preasfântă Stăpână, milostivește-te și mă mântuiește și mă ridică pe mine cel căzut, dându-mi mână de ajutor mai înainte de sfârșit, ca să nu mă împresoare noaptea morții dormind și așa, după datorie, să te măresc pe tine în veci. Pe tine, Maica lui Dumnezeu și Fecioara, cea neispitită de nuntă, pe tine, ceea ce ai născut mai presus de minte,
prin cuvânt pe Dumnezeu cel adevărat, pe cea mai înaltă decât preacuratele puteri, cu doxologie fără de tăcere te mărim. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Risipita-i întru tot lăudate întunericul necunoștinței și lumina cea întrei ipostasuni, cu adevărat ai strălucit-o Damascului. Deci, ca un părinte iubitor de fii și ca pe un mai mare păstor de bine doritor, în dreapta credință, păzește pe poporul tău. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Această prăznuire de peste ani săvârșind, veniți cu raze de lumină strălucitoare, cu sufletească vrednicie, să lăudăm întreita strălucită fapta, cea bună a lui Anania, slujitorul Treimii și propovăduitorul. Sfinte Apostole Anania, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! O, vrednicia ta cea mai presus de om, fericite Anania, căci ca un ucenic iubit ai fost și ca un păstor te-ai odihnit și ca un purtător de chinuri cu Hristos împreună te-ai preamărit, cu cununi ca un ucenic fiind împodobit. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Preacurată, cu totul fără de prihană, ceea ce ești vasul bunei miresme, cere de la Hristos, pe care l-ai născut, să dăruiască celor ce domnesc biruință și poporului iertare din jugul robiei, căci pe tine neîncetat te mărim. Vechi ucenic al lui Hristos, fiind Anania, vedere i-ai dat ucenicului celui nou, dumnezeiescului Pavel. Pentru aceasta, pe tine cu dânsul te lăudăm, ca pe un ierarh îndumnezeit, ca pe un apostol dumnezeiesc, ca pe un adevărat mucenic și propovăduitor de Dumnezeu grăitor și rugător prea cald pentru toată lumea. Cu strălucirile cereștilor daruri, strălucindu-te, luceafăr te-ai arătat Anania în lume, aruncând tuturor razele strălucitoare ale dumnezeieștii propovăduiri. Pentru aceasta te cinstim pe tine, credincioșii, ca pe un apostol și mucenic. Tu, pe cărările cele drepte umblând, prealăudate, de cele strâmbe te-ai ferit, abătând de la necredință pe oamenii cei înșelați. Pentru aceasta și noi, credincioșii, pe tine te mărim și conducător te numim și mijlocitor apropierii către Dumnezeu, apostole. Prea minunat întru sfinți fiind Domnul, cu belșugata dare a darurilor sale, te-a mărit în lume și doctor te-a dat sufletelor și trupurilor Anania, celor ce cu dragoste te laudă pe tine, apostole. Cu strălucirile cereștilor daruri, strălucindu-te, luceafăr te-ai arătat Anania în lume, aruncând tuturor razele strălucitoare ale dumnezeieștii propovăduiri, pentru aceasta te cinstim pe tine, credincioșii, ca pe un apostol și mucenic. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ucenice al Mântuitorului, întâiule ierarhe mărite, lauda mucenicilor, Anania, luminătorule prealuminate, iar al nostru, păzitorule al cetății, cu de adinsul roagă-te să se scape turma ta din primejdii și să se mântuiască sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acoperământul tău de Dumnezeu născătoare fecioară, doctorie duhovnicească este, căci la aceasta năzuind ne vindecăm de sufleteștile boli. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.